Bine, v-am regăsit la un nou episod din Mortal Kombat. Primul meu episod din Mortal. Astăzi vreau să trecem la acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați din caz nu sunteți abonat. Hai să trecem. Am aici. Și hai să trecem. Hai mai repede. Hai. Bum. Bam. Atât. Mai dăm și acest. Super bun. Praf îl fac pe băiat. Hai mă băi. Așa. De. Nu schimba omul, nu fi rău. Asta de mult damage. De. Bun. Așa. Iară folosim. Deja mă nervează. Deci acest episod durează numai 3 minute. Bun, hai. Doi. Ia-l pe altul. Și așa, nu? E chiar am acesta. Gata ești. Atât a fost acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like din caz de nu sunteți abonat și ne revedem data viitoare. Pa, pa!